Am ajuns și în Ninh Binh. Foarte interesant cum oamenii își promovează afacerea așa din mers, afacerile mobile. Deja se lasă de seară și o să ieșim imediat pe aici să explorăm. Poate și mâncăm ceva și înțelegem mai multe din acest mic orășel. Stăm la un homestay unde domnul care ne cazează, printre altele, și tunde. Are frumos scaunul aici la șosea, l-am reparat, că și eu trebuie să mă tund un pic. Am vrut să și văd cum se mișcă la aparat și văd că face bine partea de pierdut. Eu asta vreau să fac, să iau, să mă ia așa pierdut, face aici la domnul. Tot aici avem și biciclete de închiriat. Una din atracțiile zonei va fi această plimbare. Uitați-vă cu bălcuța pe râu, prin lanurile de orez. Avem multe lucruri interesante de făcut aici în Ninh Binh, unde vrem să ne găsim, v-am spus, acea liniște pentru câteva zile. Cazarea este la o căsuță, o să vă duc imediat prin grădină. Practic avem aici alea care ne duce la această mică căsuță în care ședem. La intrare avem niște plante. Avem, ia uitați aici ce pică pe noi fructele. Putem să și mâncăm din ele. Bine, acum sunt necopți. Și de la buza jackfruitului am deschis ușa. Iată-o pe Iasmin pregătită de ieși din casă. Scuzați un pic dezordinea că am și despachetat bagajele. Avem două paturi foarte mari. Vom dormi într-unul, dar dacă vrem putem să dormim chiar două. Îmi place că ai mult spațiu așa deasupra. Clasic, da, cu tot ce trebuie, adică un ventilator, aer condiționat, internetul direct în priză. Așa, mergem și spre baie. O baie mare, curată, încăpătoare. Și practic noi suntem fericiți cu ceea ce avem aici. Ne este suficient. La doar, aici cât a fost Iasmin, că iarăși nu mai țin. 13 euro cu mic dejun. 13 și avem și mic dejun. Oh, deci se vede cine se ocupă de cazări, vedeți că uneori sunt mai rătăcit. De parcă nu era clar. Era foarte clar, avem aici travel expertul. Deci la 13 euro cu un mic dejun, sunt foarte curios cum va fi mic dejunul de mâine. Sună foarte bine. Și să știi că l-am văzut la aparat și pe domnul nostru, tunde chiar bine. Ia să-l vezi că are un băiat pe scaun, face bine pierdutul. Pierdutul, da. Cam asta e. Hai să ieșim un pic la explorat. E numai bine să-și lăsa căldura. Dar mie îmi place tare mult jackfruitul ăsta, așa cum stă el aici. Uite, știu cât de apetisant arată. Eu nu știu când e cop sau nu. Nu e, ci că mai e o lună. Așa zice ce am. Da, pe ăștia sunt micuți. Da, ar trebui să fie mai spre maronie, așa. Dar Să fie mari, trebuie să putem da. Dar uite cât sunt negri, să cadă. Da, sunt spectaculoși acești copaci, cum fac așa. Dar mie mi-a plăcut curry-ul ăla de jackfruit. Da, curry de jackfruit chiar e gustos. Și am înțeles că și burgerul de jackfruit e mișto. Da, e cărnos așa, deci că e pui. Tare. Foarte colorată această stradă și plină de restaurante. E o stradă principală unde poți să găsești cam tot ce-ți dorești. De la clasicul Atene pentru scosul banilor până la închirieri de scutere, masaj, totul fără a fi foarte comprimat așa aici pe străduță. O să vă mai arăt așa câte un pic cum se prezintă treaba, ca să știți, dacă luați în calcul venirea în Ninh Binh. Noi nu aveam în calcul de la bun început, dar ne-am hotărât așa pe parcurs, după ce am cunoscut mai mulți turiști cu care ne-am împrietenit și care au zis că ei vin aici, e o experiență care merită făcută pentru câteva zile să zăbovim. Din câte știu, specialitatea locală, pe lângă rață, uite ce rățuște aici, de specialitatea locală este și capra, nu, Iasmin, se mănâncă capră, carniță de capră, ceea ce nu ne cam milă, că ne plac caprele așa cum arată, dar poate o să încercăm un dish de capră, de curiozitate așa. Și oamenii, din câte se vede, nu mai sunt ca pe la orașele mari, sunt mai zâmbitori, sunt mai fericiți să ne vadă pe aici.
Thank you. Maybe later. Later. Yes. O parte chiar și vorbesc engleză, inclusiv gazda noastră se străduiește. Ia uite, Yasmin, aici inclusiv servicii de curățătorie. Da, pe și la noi știu că au. Da? Ia uite, e bine, bine, Dar adică le-am spălat deja haine. le-am spălat, adică trebuie să fim foarte deschiși în comunicările cu voi, oameni buni. Când călătorești pe termen lung, treaba cu curățatul hainelor și cu spălatul devine o reală provocare. Nu se înțelege Nu e că... adevărat. Doar că e enervant dacă te trezești așa din scurt. Exact, exact, exact. Dacă, adică nu la modul că nu poți, doar că nu prea ai toate condițiile, precum acasă și mai complicat, dar se rezolvă. Se rezolvă. Întotdeauna se găsesc soluții. E aici doamnele își vând, fiecare își vinde marfa pe aici, atenție că vine o mare, mare... Da, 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 da. Asta am sesizat și eu, să-mi dau o stare de bine, sincer vă spun. Adică uite fructe și acolo. Exact. Față de a noi unde era un foarte mare stres, vă spun, când ieșeam pe stradă. Mamă, dar de ce dragon mare au? Ai văzut că au foarte bun dragon fruit aici. Da, da, dragon fruitul, să știți că mi se pare mai bun decât în alte părți, decât în Thailanda. V-am spus, nu vrem să facem comparații, dar inevitabil uneori ne iese. Uite, ăștia mici. They know they want to say hello. Hello! And Okay. do like this. Ăștia mici bagă ca să ne facă distracția totală. Dar să știi că în unele zone și în unele popoare, nu știu, trebuie să ne interesăm. Poate fi chiar un semn de salut, nu știu sigur, depinde. Posibil și fetița aia, dar totuși fetița aia din mall avea fața ce... Da, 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 și... Da, da. Adică... Aia era atunci cam... am înțeles că ea știe ce înseamnă. Da, unii copii poate știu ce înseamnă și folosesc în acel sens. Știți cum sunt copiii când mai descoperă chestii. Da, era în Thailanda, poate. Era în Thailanda, înseamnă da. ce înseamnă, poate. Poate aici înseamnă altceva. Vezi că depinde de la o zonă la alta. Aici sunt băieții cu reparațiile, motocicletele aici la atelierul. Întoarcem. Ne putem întoarce Pe dacă partea vreți. cealaltă. Și ia să vedem aici vis-a-vis. Ia uitați ce e. Păi da, pentru că am senzația să nu se ardă. Uite și ce bine arată peștii, dacă arată, sunt la fel de gustoși ca și l-am mâncat data trecută, care era tot în Thailanda, într-adevăr. Dar doamna, ia uitați-o ce meșterește pe acolo. Pa, pa, pa. Da. Să le arăt eu la copii, știi, să le arăt semnul ăla, să mă bată Să te părinții. obișnuiești, da? Eu gen, hello, ce e ăsta? Ce e ăsta, un porcușor? Ăsta e un câneț care cred că vrea să-l ia acasă, uite de real. Ce simpăticenie de câneț. Da, deci cam așa e până acum. Vă prezentăm viața la șosea. Pe acolo sunt viermușii și pe aici se mănâncă viermuși, banane, uite și sos de banane. Sos de banane, cred că e sos de cocos, poate nu se știe. Nu se știe care e treaba. Deci asta vrem să vă prezentăm un pic viața la șosea, la oraș. O de la mic chiar insistă, deci la mic... Hei! Ăștia mici ne strigau de vis-a-vis. Ne strigau de vis-a-vis să nu ne scape. Simpatici, maxim de simpatici. Vezi? Hai să intrăm să vedem ce e și pe aici. Aici e viața. Watermelon, mango, banana, Cine știe ce zic ei pe aici de se distrează așa de noi? Dar mie îmi place când văd oamenii de aici așa că sunt puri, sunt de nicăieri. De nicăieri le iese un zâmbet din ăla de nu știi cât de frumos. Gata că aici e doar carne. Da, Dar clar. uite-te la dragon fruit aia, ce picioare au, Da, vezi? sunt foarte mari, cred că aici e sezonul. Dar uitați-vă la ei, la oameni, că noi asta căutăm, nu numai să vizităm anumite locuri, dar să și vedem anumiți oameni.
Și mă refer anumiți oameni, adică frumoși așa, să le citești starea, să le vezi fața, să te bucuri de ei. Și aici ne simțim bine. Ne simțim mai bine decât v-am spus în Hanoi, unde la oraș o să vedeți când puneți piciorul în Hanoi că e un stres permanent, te claxonează, ești aproape mereu să fii lovit de vreun scooter. Dar pare... Ce mai bine să ne... Cum? Ananas. Ananas. Azi Ia e uite, unul. uite aici ce imagine, așa cu băieții seara, ia uite-i. Deci doamnele sunt la piață, fac vânzarea și băieții, uite, și-au întins culele acolo. Fac. Am avut și noi aseară o încercare de a prinde calamar la undiță, n-a fost prea reușită încercarea. Eu am avut o mică trăsătură, dar n-am reușit să iau un calamar la undiță, dar aici băieții frumos l-a pus și au scos culele. Cred că dacă mă duc cu o bere la ei, stăm vreo câteva minute așa la o taină. Frumos, frumos. Da, exact. Chiar ne bucurăm că am venit aici, vă spun sincer. Deși iarăși trebuie să vă fac o mărturisire în aia sinceră că așa facem noi tot timpul. Spun și Iasmin se uită, nu știe ce mai urmează să spun. Drumul până aici a fost o nebunie. Deci a fost... Deci efectiv trebuie să vă gândiți la cel mai cumplit mod de a vedea un șofer conducând, mă refer pe la noi așa, și să mulțiți cu 10. Deci la ei efectiv circulă pe contrasens, depășesc, era o ploaie torențială. Șoferul nostru, în loc să încetinească mai mult, accelera. Era ploaie, făceai tsunami. Deci, era pe ceva, marginea vă spun, drumului făceai tsunami când era treceai ceva de și nu nedescris. se vedea nimic și șoferul nostru față de ceilalți care puneau avariile, să încetinească și așa, șoferul nostru claxona și depășea și tot. Da, deci efectiv, și meniul complet, ați văzut când am început filmarea, că noi eram și în față, deci eram noi și șoferul și practic vedeam toată desfășurarea, că uneori dacă stai în spate, te mai ia somnul, mai nu știu ce, nu prea vezi ce se întâmplă. Uite, un corchi cred că este un dulou. Nu? Simpatic. Da, dar așa, fiind acolo în mijlocul acțiunii, efectiv, da. Efectiv călcam frâna de fiecare dată când omul nostru ieșeam într-o depășire și vă spun că a fost o experiență terifiantă, adică când am ajuns, vă spun sincer, și în timpul mersului... Eu tot vizualizam momentul ăsta. Da. M-a ajutat, tot știam că mai puțin. Da, vizualizam momentul în care o să ne dea jos din mașină și eu vom fi ajuns la cazare. Exact, pentru că vă spun, n-a fost ușor. Sunt provocări. Da, sunt provocări. Noi a trebuit să luăm acest tip de transport mai micuț pentru a veni direct aici, ca să nu mai mergem din nou în Hanoi, că mai era un... Iar rămâneam pe acolo, că ne lua oboseala. Ne lua oboseala, iar mai pierdeam o noapte în Hanoi, iar parcă nu mai scăpam de Hanoiul ăla. Da, Doamne, acum în sfârșit am mai avansat puțin. Exact, și de aceea am luat decizia să plecăm direct spre această destinație frumoasă și da, a fost. Adică expediția de acest gen vine la pachet cu multe provocări. Era curci și cu private driver, toți Da, toți sunt așa, adică la ei nu e nimic în neregulă în a depăși la limită, efectiv au fost multe momente în care am zis că gata, cel puțin atunci când era la pe dreapta, efectiv cred că au lipsit 3 cm, nu vă exagerez, să ne lovească o mașină. Stațiunea. E foarte drăguț. Uite și aici arată frumos. Da, și aici e un homestay frumos vis-a-vis de noi. Deci noi suntem aici. Da. Domnul nostru și-a strâns culele. Este fericit. Clientul... Auzi, dar cum ar fi să-l saltăm și noi pe prietenul nostru, pe domnul la care stăm la fel cum ne salutau copiii, știți? Să fluturăm peste tot acum. Un pic de mare e lucrul ăsta. Aici Da. e mâncare europeană. Aici e cu mâncare europeană. Dar Uite. e ok, dar am găsit un restaurant și să mănânc. V-am zis că nu prind niciodată nepregătită. E mereu cu lecțiile alea Da. pe partea asta. Hai că mai mergem un pic așa și mai încolo. Aici se vede, uite, E cu drăguță locația cu hippie. moto, exact, cu hippie, cu băieții aici, cu pălării.
Domnul cu ceasul, l-am filmat mai devreme. Ia uitați, deci l-am filmat mai devreme pe domnul ăsta, continuă să-și facă reclama prin sat. Dacă ai vreun ceas cu probleme, domnul rezolvă treaba. Dimers, e dimers, nu rămâi neacoperit. Becuri colorate. Ce mai avem pe aici? Și un supermarket, uite, dacă rămânem fără apă, chestii în cameră. Da, e perfect pentru că e totul super comprimat aici. Da. E o stațiune mică și drăguță. Exact. Și e clar că n-ai ce să faci aici multe zile. Dar cum ne-am propus noi un pic să ne regrupăm. Da. Cât, să te relaxezi. Că poți să iei scuterul și să mergi cât ai chef într-o zi. Da. O să ajungem și în zona din spate. Asta pare ceva citrică. Pomelo are? Pare pomelo sau, cum zice, gref, poate. Dar totuși un copac atât de subțire face niște fructe atât de mari, adică nu are niciun sens, tu vezi de mari sunt. Și uite cât de mic e copacul, zici că doar ce l-au plantat. Știi cum e, ca și omul. Poate să fie subțire, dar gândurile lui să fie mari. Sau faptele. Ai scos-o pe asta. Pe aici nu ne avântăm încă prin laterale, dar continuăm să mai vedem, să vă prezentăm stațiunea. Doamna pitorească. Da, mi-am dat seama că de la statul meu de la birou cu muncitul toată ziua, pomelo. Pomelo e Iasmin, da, uite că bate spre galben. Da, vezi, și se face și mai mare. Și mai mare. Da. Este un bonsai. Pare a fi un bonsai, ceva care sigur arată într-un foarte mare fel, da. Deci, de la statul meu la calculator, am o cocoșică pe spate care se tot formează, zi de zi am grijă de ea. Și uite că acum am ocazia să o conștientizez și să am grijă de spate, să-l țin mai drept. Big Bang Bar, Dance Party. Tu aici vrei să venim? Am înțeles. Uite și vis-a-vis Big Bang Bar Party. Aici, dacă tot prindem weekendul, să vedem cum se distrează ocalnicii cu Happy Water. Avea 1300 de recenzii pe Google. Păi da, vezi că fiind în renovare, poate când vom reveni va fi și mai ieși. Glumesc, nu știu când eu dacă vom vezi. Uite aici. Da, Phuket Bar, da. De tot vorbeam. Să nu spui că au patai și din astea specifice thailandeze. Așa. Poate fi mai în față. În orice caz, multe zone unde se poate mânca. Și cum vă spuneam mai devreme, că au capră. Ia uitați-o, afișată aici. Unde? Uite mare în fața ochilor. De eu când ai zis tu au vis-a-vis capră, eu am crezut că au animaluțul și voiam să mă duc Îți dai seama că aș leșina dacă... Păi, da, așa ai mâncat, nu? Și... Îți arăt imagini cu căpriță. Dacă e un dish ăsta special, ceva local, ia uitați-l pe domnul aici pe o mică motoretă, cam câte din asta au încăput cam câte cărămizi, rățușca continuă. Deci multe locuri în care se poate mânca. Ăsta e restaurantul. Asta este? Cred că da. Ok. Păi, ca să vă faceți o idee, la prețuri, ceea ce se vede, mulțim cu 2 și eliminăm 4 0. Deci, de exemplu, dacă salata asta e 45.000, ea de fapt e 9 lei. Da. Ca să avem un reper de calcul. Dacă luăm un jus din ăsta, un fresh, de la 25.000, de fapt e 5 lei. Și cam așa facem un calcul rapid. Prețurile, în general, pe aici sunt, zicem noi, foarte acceptabile, adică chiar bune. Da, e mult mai ieftin. E mult mai ieftin decât în oraș. Hai să mai mergem, Gălu. Mai mergem, uite aici. Eu am poftă de carne și... Da. Nu ai poftă de carne. Aici au și capra, au și cocoșul. Da? Au foarte multe restaurante. Exact. Pe alese.
ne mai și plimbăm puțin și mai ales că, dar vezi că nu cred că e capră, este țap, nu? Că așa se prezintă. Și uite ce... Da, e dezvoltat țapul. E un țap cu atitudine. Și aici, în partea stângă, vrei să mergem și aici un pic să te... Hai să vă mai arătăm ceva și... Am zis că... Ce frumos se vede acolo zona aceea. Mie mi-a plăcut tare mult când am văzut-o. Ia să vedem. Este o zonă de aici, de fapt, cred eu că încep turele de barcă. Uite, și acolo e un bar într-un autobuz, vezi? Aici, prin parcare. Și aici ajungem la... uite că domnul și-a găsit un client. Ceasuri. E ceasornicar ambulant, mișcător. Mamă, dar câte bărci sunt. Păi de-aia zic. Aici va fi zona frumoasă. Ia uitați-ne. Mamă, dar câte ceasuri de pământ, doar ceas bun să Da. Ia uitați aici, frumos. Ce aglomerație. Da, aglomerație, trafic intens aici și apusul așa pe după dealul ăsta. Doamnele mai spală acolo hainele, ia-ți mine, uite. Cred că aici se face serviciul de curățătorie. Da, foarte frumoasă zonă. Și practic de pe turul ăsta, că sigur o să încercăm și noi de aici, se merge pe canalul ăsta înainte și... Nu începem pe asta, deci poate facem pe ăla faimosul cu peșterile mai... E unul mai extins, da, ok. Dar... din apropiere. Mă, simpaticule, tu nu știi nimic din nou. Oh, simpaticule. Dar e frumos tare aici. Da, asta e cert. foarte frumos. Sunt lucruri multe de făcut, eu cred că stăm mai multe ziuri aici. Se poate, Vedem. da. Dar uite, Azi, vezi, deci la apus, doamnele, cam asta e obiceiul, vezi? Uite și în stânga, deci la... Păi se țin și după se pescuiește din lacul ăsta și sunt cu detergent pești. Păi da, sigur. Și sunt bucă detergent. Păi îți dai seama, sunt... Mai aromați așa, nu? Mai simți un pic de cocolino printre dinți. Da. Nu, în primul rând, îți dai seama că detergentul în apă e clar un dezastru. Știi cum Poate e? cu detergentul ăla de casă care era făcut din untură, care ceva... Obiceiul local a oamenilor e greu să-l scoți din aici. Așa e pe aici moda. Probabil că va fi greu să scoți asta Cred că din și la Halloween obișnuință. Bay spălau cu săpunile astea, că era spumă. Da, peste tot, peste tot. Mai văd și pe acolo niște cazări, pe zona aceea. Oricum, nu sunt foarte multe cazări pe aici, Ba, sunt găluri, dar sunt, erau e ocupate, full. da, erau E full. full. Sunt multe, dar nu, da, nu sunt disponibile. Ce frumos e. E foarte frumos. Și puști ăștia aici cum sunt la apus. Și ăsta este barul, cum spuneam mai devreme, cu luminițe. Destul de... Hello! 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 Ia să vedem aici. Uite, pe ăsta mic l-a băgat, l-a notat cu Vesta pe el. Și l-am salutat, s-a bucurat. S-a bucurat. Liniște, e frumos. Ne place. Iasmin de mult visa să-și ia o pălărie din aceasta specifică. Are și vreo denumire? Nu știu. Nu? Foarte cald, e zăpușeală. Și
Și-a găsit într-un final pălăriuța. Hai, facem la așa la cameră să arăți 1, 2, 3 și să... Hai, pune-mi mie pe cap că poate îmi place și mie. 1, 2, 3 și... Pălărie din aceasta specifică. E super funny. Probabil după o să facem cadou când mai mutăm de aici, că... Da, nu o să avem cum să o cărăm pe... Dar putem să o cărăm până în baie. Thank you very much. Cât credeți că poate să coste o asemenea pălărie frumos lucrată, de mână, pare? Uitați-o ce frumos e brodată. Și mare ca dimensiune. A fost 50.000, adică cu 2, da? 10 lei. Da. Cum s-a spune, zic că merită toți bani. Face toți bani. Am venit de ne-am așezat până la urmă la Family Restaurant. Toate de fapt, cred că sunt așa, de asta chiar așa se numește. Și nu ne-am îndurat și am comandat o rățușcă. Din aceea de-am văzut-o că se rostogolea acolo la cărbune. Un pic de orez. Iasmin vorbește cu bunicul ei, face recomandările zilei acolo. Am luat și o bere așa la draft. Hai cu noroc, să fie cu Doamne ajută, că am ajuns și până aici. Și seara începe să se arate frumos. Deja oamenii sunt pe aici. E ok, chiar e o locație frumoasă, pitorească, Suficientă? liniștită. Ai stat prin soare. Ne apucăm să croșetăm aici la rățușcă și vedem ce mai urmează, că și-am mai luat și Iasmin niște orez, dar vă dăm un feedback după aceea, cam care e rețeta și cât de bună e. Asta este tot ceea ce a rămas. Rățușca a fost foarte delicioasă, numai că au fost destul de multe oase, dar am mâncat-o pe toată. La fel și orezul, deci ce să mai... Berea bună. Berea bună, la a doua halbă deja. Am mâncat aseară ca sparți, am zis că astăzi stăm la un loc, dar văd că nu a ieșit. Poate mâine. Da, o seară reușită, asta e clar. Și apropo, când noi am ajuns, s-a spus că erau vreo 2-3 mese în jurul nostru. E fuleanul și la intrare, și înăuntru, deci Iasmin alege cu locurile de asemenea natură încât am ajuns la marele fix. Deci cred că ne-am pus, am luat masa care ne-a plăcut, ne-am așezat. Eu am avut și de ales. Unde doriți? Aici. Acum, unde se eliberează? Exact, și după ce ne-am pus noi și am stat încă vreo 10 minute, a început cu hoiul. Dar e bine. E bine, s-a mâncat excelent. Hai că meniul e complet, ne-a dat domnul gratuit și niște ananas. Deci desertul este din partea casei. Și orezul ăsta. Ce că? Și orezul ăsta. Tu ai dreptate că și orezul ăsta n-a fost... Am primit cam multe din partea casei. Cam bine, da? De aia vine lumea. Da? Dă-mi ananasul. Se asortează cu rochița ta. Da. Îmi place.